În episodul de astăzi vă voi arăta toate bătăliile lui The Bloop. Astăzi reacționăm la The Bloop versus Godzilla versus El Gran Maha. Scrieți la comentarii ce creatură credeți voi că o să câștige. Sincer să vă spun, fraților, cred că asta este cea mai intensă bătălie la care am reacționat până acum. Deci nu știu dacă ați auzit bine, este El Gran Maha versus The Bloop versus Godzilla. Sunt top 3 cele mai puternice creaturi. Însă dacă stau să mă gândesc că Megalodon lipsea de aici. Adică Megalodon era singurul care putea să concureze cu aceste creaturi, bro, sincer să vă spun. Nu cred că mai exista altcineva. Scrieți la comentarii dacă vă gândiți voi la altă creatură. Dar eu sincer nu cred că există altă creatură, bro. Ia uitați-l pe The Bloop, era acolo în Gran Maha. Jos în și o să câștige. Eu sunt Team The Bloop. Team The Bloop pe viață. Hai să vedem. Let's go. Sunt super curios, fraților. Ok. Bă, și El Gran Maha este o creatură destul de... Ui, uitați-vă la ea. Este destul de fioroasă. Mamă, The Bloop, vezi că ai picat prost, frățiorul, nu-i bine. Ok. Aveți grijă. Păzea, că a venit cineva, fraților, să-i despartă. Oare ce a venit să-i despartă? Păzea. Holy shit. Mamă, vezi că erai aproape, Godzilla. Erai aproape să fii bătută. Mamă, frate, dar voi vedeți că Godzilla e mult mai mică decât ăștia. Nice. Ce s-a întâmplat? Opa! Vine o altă Godzilla. Ia uite-l pe The Bloop. Asta e altă El Gran Maha, bă! Mamă! Păzea. Aoleu, fraților. Aoleu. Nu arată situația atât de bine pentru El Gran Maha. Bro, dar e prea gigantic pentru Godzilla, man. Nu poate să dea cu el că e prea gigantic. Gata, a omorât-o. Godzilla e la pământ, Godzilla jos și la... nu încă. Godzilla e jos, fraților. Cine era în timp Godzilla? Îmi pare rău să vă anunț. Acum mai rămâne El Gran Maha versus Bloop. Hopa, ce se întâmplă? Se pare că Team Godzilla nu a pierdut. A venit alta El Gran Maha și l-a bătut. Oh, shit. Păi, fraților, înseamnă că a câștigat Bloop și Godzilla, practic, nu? Următoarea bătălie o să fie între niște creaturi de care până acum n-am mai auzit, fraților. Avem Shark Torn Godzilla. Nu știu care e treaba. Legendarii Godzilla, Titanus Behemoth, Generator Whale, Sharkzilla. Sunt mai multe creaturi, dar sunt curios de Shark Torn Godzilla, creatura asta, bro. Sunt chiar super curios de ea, man. Oare e puternică? Oare e slavă? Urmează să aflăm. Oh, shit. What? Ce-a fost aia, bro? Arunca cu osul? Se creează o creatură nouă, fiți atenți. Oh, că e casă Shark Torn Godzilla. Wow. Oh my god, cred că am o nouă creatură favorită, fraților. Și o nouă creatură care cred că o să câștige tot. Să spunem așa. Uite și pe Sharkzilla, ai venit și tu rapid, bro. Bă, dacă se apucă și... Ia, că acum se apucă Shark Torn Godzilla de tine. Acum se apucă și se vede ce o să faci. Se bagă și Godzilla. Să vedem ce o să faci, bro. Sincer să spun, nu cred că ai o șansă, băi, Sharkzilla. Ce spunea, fraților? Ce spunea, bă, omul meu e de metal, uitați-vă la el. Rândul lui acum.
Oh my god. Mamă, ce i-a dat. Te-ai dus, băi, Shark Zilla jos, facem. Eu cred că creatura asta o să câștige, am eu impresia. Adică Gecko bate și pe Godzilla la curul gol. Nu cred că există competiție. Nașpa, nașpa, Godzilla, tocmai ce ai văzut pe Shark Zilla moartă. Mamă, bă, se pare că ăsta a venit, fraților, Shark Tom Godzilla și curăță oceanul el. Curăță oceanul, bro, s-a băgat la curățat. S-a băgat la curățenie, omul meu. Bravo, frate, dă-le, băi, că oricum ce ai cu ei, pasă, dă-i. S-a băgat omul meu la curățenie și a făcut o treabă bună, observ. Ia uite și pe Behemoth. Nu îmi spune că le-a și pe Behemoth, că asta nu face parte din ocean. După ce a curățat oceanul, face s-a băgat pe mal. Pe pământ. Nu cred că are vreo șansă să fie vorba între noi. Hopa, no. Despre ce am spus? Hopa, hopa că se încarcă. Hopa că se încarcă. Wow. Wow, fraților. Behemoth al meu e jos. Bă, da, Godzilla tot vine după asta. Credeți că o să-l bată? Eu zic că nu. Ia uite. Momentul adevărului. Ce o să facă? Îl aruncă ca să se bată. Hai să vedem cine câștigă bătălia, fraților. Eu pariez pe Shark Tom Godzilla. Eu zic că Shark Tom Godzilla. Mamă, ce s-a stea. Ok, din YouTube, Doamne ferește. Let's go. Eu zic că Shark Tom Godzilla rupe toți. Haide-mă, Shark Tom. Cam încredere în tine, bro. Nu îmi spune că acum ați pierzi puterile, că pe ăștia ai făcut... Nu că ai câștigat. Nu le-ai dat o șansă, ești nebun? Mi s-ar părea stupid făceau acum să piardă. Adică la ea n-a câștigat dintr-o bătălie, pur și până nu le-a dat o șansă, n-au avut aia o șansă să câștige. Și acum... Ui, ce facem, mă? Alo? Haide, mă, frate, nu-mi spune. Bro, de unde are Godzilla la putere, man? Că ăsta e numărul 1. Cum l-ai bătut, bă, Godzilla, bă, că e numărul 1? Mă, Godzilla, bă. Vezi că dă drumul la... Hai, băi, eu zic că alul ăsta e mai puternic, laserul ăsta, fraților. Hai, lasă-mă. Lasă-mă, frate, dacă spui că nu e mai puternic, mă jignești. E mai puternic, bro. Nu, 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 nu. Let's go, baby, let's go. Ce spuneam, fraților? Ce spuneam? Easy peasy, lemon squeezy. Da. Gigi. Asta a fost singura bătălie a lui Shark Tom Godzilla. N-a mai existat altă bătălie, că bro, n-ai avea nicio șansă, ești nebun. Omule, n-ai avea nicio șansă. Ia că n-a murit, desigur. Mamă, uite ce face cu ea, fraților, o umilește. O aruncă în toate părțile, nu-i pasă de ea. Ce o să facă? Nice! Haide, bro, uite ce îi face, nu-mi spune, frate, că nu moare, e imposibil să nu moare, ești nebun?
N-ai cum să nu mori. Hopa. Se transformă în legendary Godzilla Burning. Oh my god. Oh my god. Care erau șansele? Mamă, și emană gazul ăsta. Nu îmi spune că gazul ăsta l-omoară pe al nostru, bro. Oh my god. Da, mă, frate. Doamne, frate. Acum nu mai știu ce să zic. Cine câștigă? Că s-au schimbat personajele. Da, eu tot mă duc pe... Știți pe cine mă duc, nu mai zic. Haide, mă! Hai, frățiorul Shartor Godzilla, haide! No, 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 no. Da, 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 da. Haide, mă! Nu spune, bro! Trebuie să se trezească! Trebuie să se trezească, nu? Aha! Trezește-te, bro! Mamă, uitați-vă cum face, bă, creatura asta, ești nebun? E Termo Godzilla. Da, oare cine a câștigat? Doamne, frate, mie nu mi s-a părut corect ultima bătălie. Scrieți la comentarii dacă a fost corectă sau nu. Astăzi ne vom uita la The Blob vs. Godzilla vs. Manda. Scrieți la comentarii, băi și fete, cine credeți voi că o să câștige? Eu desigur că mă duc pe tovarășul meu The Blob. De fapt, nu sunt tovarăș cu el, nu ne-am întâlnit niciodată, dar eu sunt 100% sigur, fraților, că The Blob e cea mai șmecheră și cea mai periculoasă creatură din ocean. Ok, ok, stați puțin. Ok, bun. Na, s-a întâmplat fix când am zis eu că e cea mai șmecheră creatură din ocean. Deci acum se bate The Blob cu Genitor, cu legendarii Godzilla. Ok, bro, fix când am zis eu că The Blob e cea mai periculoasă creatură din ocean, s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu el, da. Am înțeles, dar cine l-a omorât, bro? Oh, creatura Genitor. Ok. Bro, uitați-vă la ea, man. Băi, ce-i făcut lui The Blob, bro? Bă, nu ți-ar fi rușine, man? După cât te-a făcut The Blob pentru tine? Uitați-vă la ea, man. Hai, The Blob, dă-i! N-are ce să-i facă lui The Blob. N-are ce să-i facă. Oh, haide, mă! Doamne, fraților. Doamne, fraților. Băi, The Blob e distrus. Doamne, nu vine să crede, ești nebun. Băi, The Blob e distrus aici, băi, n-ai distrus în stil mare, man. Aoleu, aoleu. The Blob e distrus în stil mare, fraților, și asta nu mă bucură. Mama, hai, mă, te rog eu, fă ceva, The Blob, nu știu. Reîncarcă-ți forțele, frățiorul, fă ceva. Te rog eu. Reîncarcă-ți, frățiorul, forțele, hai. A mers! L-am rugat să-și reîncarce forțele și a mers! Let's go! No, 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 tare am impresia că o să se întâmple ceva în interiorul lui The Blob. Băi, fraților, ăsta e și dezavantajul lui, adică ideea lui The Blob e că e foarte mare și că poate să te înghită. Bă, dar ăsta e și un dezavantaj în același timp, pentru că ați văzut că foarte multe creaturi pe care le înghite, după ies din ele și de burcă acolo ești... Adică dacă te înghite pe tine ca om, tu nici nu mori. N-ai cum să mori, numai dacă ești zdrobit de dinții lui. Dar nu mori, că e stomacul prea mare, ești nebun. Eram sigur, bă, eram sigur, bă, puteam să jur că se întâmplă asta. Sau? Da, mă, se întâmplă ceva, băi, eram sigur. Îl mănâncă pe dinăuntru, bro. Uitați-vă, săracul The Blob, bro. Uite, Godzilla, înțelege? Oh my god. Oh my god, man, mamă, Genitor ăsta, deci fiți atenți. Pentru ce a făcut Genitorul lui The Blob, asta o să fie pentru prima dată în istoria acestui canal de YouTube când o să simt cu Godzilla. Godzilla, rupe-i fâșul lui Genitorul, nesimțitul ăla. Da, a șters pe jos cu The Blob, cu personajul meu preferat. Haide, mă, Godzilla, arată-i lui fraierul ăsta cine-i șmechera. Hai, dă-i, rupe-l!
ce faci, mă, băi, crezi că merge așa ușor? Haide, mă, Godzilla, hai, nu mă dezamăgi de data asta. Hai că întotdeauna câștigi. Acum când zic eu, ar fi și culmea. Bravo, bravo. Aia vreau să aud. Dă-i! Aoleu, mamă, bă, dar asta e mic. Bă, e mic și rapid. Asta-i, asta-i hazul la creatura asta, că e mică și rapidă, man. Și se crede invincibilă, bro, dar vă zic eu că nu e invincibilă. Vă zic eu, dacă îi scapă la Godzilla o dreaptă, să nu zic altceva, ăla a fost. Ce faci? Dă-i Godzi. Godzi. Ce ai făcut, mă? L-a luat, bro! Haide, mă, Godzilla! Hai că ai și tu ceva, pe gata, nu-i mare chestie! Dă cu el de pe bun! Dă-i, bă, cu laserul ăla, că asta e singura ta abilitate mișto! Dă-i cu laserul ăla, bro! Dă-i, mă, cu laserul ăla! Arată-i lui fraierul ăsta cine-i șmechera! Așa, dă-i! Nice! Let's go, băi! Și pentru Gigi pentru Godzilla! Deci nu-mi spune, deci nu-mi spune că s-a scapat. Acum n-are nicio șansă, pe bune! Hai, mă, frate, să fim realiști! N-are nicio șansă să scape. Vă rog eu, spuneți-i că n-are nicio șansă să scape. Let's go. Let's go. Psh, let's go. Let's go. Bă, win pentru pentru Godzilla. Da, deci a fost un win pentru Godzilla. Dar se pare că The Blob nu prea. A, uite, și băiatul ăsta. Au. O fi, a făcut 20.000 de abonați. Bravo lui, să-i dați și lui subscribe. Godzilla îl cheamă. Băi, a fost un mare L pentru frățiorul nostru The Blob, dar până la urmă ăla care a dat L-ul lui The Blob a fost executat. Următoarea bătălie, băie și fete, este între Godzilla și creatura Manda. Pentru că ați văzut că și în titlu scrie și am zis și la începutul videoclipului, o să fie un videoclip Blob versus Godzilla versus Manda. Nu știu dacă ați mai auzit până acum de creatura asta, dar este un fel, să spunem că este o hidra, dar fără cele trei capete, e doar un cap. Adică e un fel de șarpe de ăsta gigantic de merge prin apă. E ceva super, super mișto. Și văd că are beef cu Godzilla acum. Asta e o animație de la un băiat, Monskaiju, care face niște animații super mișto. Mai mișto decât de obicei. Deci o să vedeți, face-o că stari. Ia vedeți. Ia vedeți ce se întâmplă. Ia păzea. Uitați-vă. Deci vedeți, este Hydra, numai că numai un singur cap din Hydra. Na, uitați-vă cât de lungă e creatorul, ești de bun. E mare șarpe. Mare șarpe cu colț de rechin. Asta e o balenă, bro. Ok, ok, ne-am dat seama de ce e capabil Manda. Nu trebuia să le fac o demonstrație chiar atât pe față, dar se pare că a făcut-o. Ok. Rip balena. Haide, mă, Godzilla, vino, bă, și dă-i și cu asta de pământ pentru mine. Pentru mine, Godzilla, că ne înțelegem bine, suntem prieteni. Pentru mine. Opa, Godzilla dormea pe fundul oceanului, fraților. Și probabil a fost deranjată că i-a picat ăsta aici. Godzilla, trezirea, că tare am impresia că te-a supărat cineva. Sau că o să te supere. A supărat-o deja, aia a fost. Ăla a fost băiatul nostru, a supărat-o pe Godzilla. Cine l-a pus? Clar nu noi. A început nebunia, ești de bun? A început nebunia, uai. Uai, te-ai dus, frățiorul. Dă-i tare, fă ceva. Vezi că e Godzilla după tine, frățiorul. Ia, vezi cum ești din situația asta. Eu zic că e cam imposibil. Oh! Ah, ok, credeam că fuge, bro. Făceam mișto de el. Băi, eu cred că n-ar avea nicio șansă, ești nebun. Adică uitați-vă la Godzilla și uitați-vă la el. Îl mănâncă Godzilla. Bă, ce forță are șerpișorul. Ia uite-te, bă, la el ce forță și ce tupeu pe el. Godzilla, rupe-l. Fă-i, mă, ceva. Dă cu el de pământ. Bă, ce tupeu pe șerpișorul ăsta, ești nebun?
Ia vezi, bă, alo. Mamă, Godzilla, bă, dar Godzilla nu reacționează, nu face nimica, doar stă și șia. Bă, Godzilla, fă-mă ceva. Fă, bro, Godzilla, ce mare vinos, mă, te rog eu. Nu-și mai revine, ești nebun? Bă, ești nebun? Revinus-o așa. Nice! Aia vreau să văd, băților. Bravo! Eu cred că atât ai destul să-l pună pe manda asta la pământ. Și atât a fost destul. Bravo, bă, Godzilla. Ia uite, băi, fraților, uite, a picat gen fix lângă, cum îi spune, fix lângă rechinul pe care l-a mâncat înainte. Nu, balena pe care a mâncat înainte. Te-ai trezit, dar degeaba, băi, că e Godzilla peste tine. Deci degeaba încerci tu să faci o schemă. Bă, la cam rup Godzilla, fie vorba între noi. Ce o să facă? Și am ajuns la ultima bătălie din acest videoclip, care este dintre Godzilla și Anguirus, care e ceva creatură super horror. E un fel de, cum îi spune, frate, ok, este un crocodil gigantic sau ceva de genul. Anguirus se numește. Ar trebui să fie ceva periculos, cred. Hai să vedem dacă este sau nu. Ok. Se anunță mare cu tremur. Ia vedeți. Păzia, băi, eu zic că e bine, Anguirus ăsta, țin cu el. Țin cu el, fraților, doar așa, să-și mai ia bătaie Godzilla. Bă, dar el cum arată mare? Mamă, e un fel de dinozaur, ești nebun, are coadă de asta. E un fel de dinozaur, ești nebun? Poate chiar e un dinozaur. Nu, că e un fel de... Și fix pe insula unde s-a trezit Anguirus ăsta, avem un vizitator. Anguirus, frățior, ai crede că e insula ta, dar tare mie că o să-ți iei o mare surpriză. Și o să rămâi șocat. Da-o! Da-o dacă poți! Da-o, bă! Anguirus o bate, fiți atenți, fraților. Am încredere în el. Dar am avut impresia că data trecută, gen, la clipul trecut, n-am avut nimica cu Manda. Și totuși am ținut cu Godzilla. Acum hai să țin și cu celălalt, știi ce zic? Adică eu zic că băiatul ăsta e mai puternic ca Godzilla. Ia vezi ce rapid ești, nebun! Păi o rupe, bă, dă cu ea de pământ, ești nebun. Haide, mă, frățiorul. Aoleu, stai că acum vine rul... Ce face? Mamă, ce i-a dat-o, bră? Uai. Mamă, frate, să-mi să mă uit la mai multe filmări cu Anguirus ăsta, că cu Anguirus, Anguirus. Că văd că... Oh, shit. Bă, dar Godzilla are abilitatea asta, mă, că ea nu-i bună de nimica, bro. Adică toți au odasta, că te mănâncă, că te mușcă, că-ți fac o schemă. Ia, dă cu laserul. Nici nu-i corect așa, ești nebun. Dar uite că n-a murit. Aoleu. Aoleu, ridică-te, frățiorul, fă-mă ceva, te rog eu. Nu vine să crede, bro, iar a câștigat Godzilla. Hai, mă, frate, lasă-mă. Nu. N-a câștigat ea. Nu vine să cred, bro.
Haide mă frate, iar a câștigat Godzilla. Las-o așa bro, las-o așa. Astăzi reacționăm la bătălia dintre Space Gloop și Godzilla. Înainte să înceapă videoclipul, scrieți la comentarii cine credeți că o să câștige. Și pentru toți curioșii care se întreabă, da, chiar există o creatură pe nume Space Gloop, după cum puteți vedea fraților. Și ca să vă gândiți, această creatură este cea mai gigantică din tot universul. Ați auzit foarte bine? Adică nici măcar fraților nu-i dau o șansă la Godzilla, pentru că o să vedeți că Godzilla o să moară în primele secunde. O să vedeți despre ce vorbesc. Uitați-vă, Space Gloop mănâncă planete, băieți și fete. Eu nu știu dacă vă înțelegeți. Mănâncă planete, ești nebun? Bro, holy shit, man. Omul meu mănâncă planete. Nu-i pasă. Uitați-vă, acolo, fraților, deci ăsta este pământul. Unde sunt mai multe creaturi? O vedeți aici pe Ghidorah. Sunt mai multe creaturi, uite, orca, e și Godzilla pe aici, e și Bloop normal pe aici. Foarte multe creaturi pe pământ, știți și voi. Și ia vedeți ce se întâmplă cu creaturile astea, păzea. Păzea că începe, fiți atenți ce se întâmplă. Hopa. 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 Fraților, vine Space Bloop. Și ce face? Omul meu mănâncă pământul, bro. Na, dă-o. Hai, fraților, vreau să aud la comentarii o creatură mai șmecheră ca Space Bloop. Nu există. N-ai cum ești de bun, am mâncat pământul. Am mâncat pământul. Unde-i Godzilla? Vreau să văd pe Godzilla cum iese iară din Bloop. Aha, nu e, perfect. Let's go, fraților. Eu zic, băieți și fete, că a fost mult prea ușor pentru The Bloop, așa că haideți să mai dăm o șansă Godzilla. Vedem să dăm la o nouă animație în spațiu aici. Ok, ăla e pământul. Și, opa! Voi nu vedeți de facecam-ul meu? Dar tocmai ce a aterizat tot asta pe pământ. Ah, bro, cred că animația asta este de pe vremea dinozaurilor, nu? Gen, aici e pământul când erau dinozaurii. Hopa. Ia vedeți că vine o planetă pe pământ. Oh my god, Legendary Godzilla Fusion. Oh my god, domnul cu creatura asta. Băi, fraților, să știți că m-am stat și m-am mai gândit. Băi, și eu n-am nimica cu Godzilla. Adică n-am nimica cu ea. Doar că trebuie să accepte că The Bloop e mai șmecher. Știi ce zic? Și ai o creatură tare. Și ai o creatură tare. Da, uite, de exemplu, la bătălia asta, pe bă, ăsta degeaba țipă, că Godzilla îl mănâncă de viu. Ești nebun, n-are nicio șansă. Eu nu înțeleg de ce se... Uite-te, bro, fix ce ziceam. Fix ce ziceam, bro. Godzilla stă așa cu mâinile. Da. Ce se întâmplă și astăzi? Nu-i pasă, bro. Bă, Godzilla chiar e puternică, n-am ce să zic, fraților. Dar sunt curios aici ce nu o să se bată. Se bate Godzilla cu... pterodactilul ăsta? Uite, bă, nici are nici amâna, dar cu coada, bro. N-ai nicio șansă, frățiorul. Fă pași în spate, man. Fă pași în spate, că n-ai nicio șansă, ești de bun. Ah, mamă, vă dați seama, frate, cât îl doare. Hopa, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Oh! A venit cineva care a făcut-o pe Godzilla să țipe. Păi zi, cine e? Hopa, și dă și ăsta. Fraților, ce se întâmplă? Cred că e altă Godzilla. A plecat, fugi. Holy shit. Holy shit, a venit Godzilla adevărată. Aia, fraților, nu era de pe pământ. Ea abia acum a aterizat. Acum a venit șefa. Bă, aici e teritoriul meu, nu te bagi. Corect, corect. Nice. Uite, asta s-a dus în aer. Crezi că dacă ești în aer poți să scapi, soră mea? Crezi că este atât de ușor? Ia că se duce. Bă, ea crede că e atât de ușor, se pare. Wow! I-a dat direct peste față, man. Hopa. Hopa. Oh, băi, voi vedeți că asta are super puteri? O ține cu mâine, a ridicat-o pe Godzilla asta. Mamă, bă, și l-a dat în ăla, gen, a făcut ea cu mâinile. Wow, man. Wow, bro, ești un diavol, Godzilla. Fie vorba între noi, soră mea.
Chiar ești destul de malefic. Ia uite ce țipă, bro. Calmează-te, soră mea. Calmează-te. Dă-i! Dă și ea, mă. A, uite, și ea dă cu două. Și ea dă cu două. Fraților, eu sincer vreau să câștige Godzilla normală și T-Rex-ul, pentru că, bă, asta a venit ea pe pământ. Ce căuta pe pământ? Adică nu înțeleg ce căuta aici. A venit peste teritoriul ăștia, deci na, ăștia trebuie să-și apere teritoriul. Și au reușit? A, ba nu. Ok, toată lumea a rămas în picioare. Cam greu după genul ăsta de bătălii cu laserele alea să rămâne cineva în picioare. Da, na. Ce s-a întâmplat? S-au contopit într-o singură creatură? Bro? Bro? What? Oh my god, chiar asta s-a întâmplat, fraților! Uitați-vă la Godzilla! Ah, și s-a creat Legendary Godzilla Fusion Zilla Junior. Oh my god. Haide, mă, acum, du-te. Du-te, bro, acum, hai, bate-te. Uitați-vă, bă, se vede că i s-a schimbat așa puțin fața. Du-te, bro. Na, chiar sunt curios ce-ți facă Godzilla asta acum. Acum sunt de aceeași de-astea. Sunt curios, fraților, dacă acum că s-au contopit, Godzilla mai poate să dea cu două lasere, gen Godzilla asta nouă, să dea și cu laserul verde și cu ăla albastru. Mă, cu ăsta verde poate. Mamă, da! E ce trebuie laserul ăsta. Mamă, ce trebuie laserul, mamă! No? Bravo, bă, let's go! Let's go! Băi, fraților, ea merită să moară, știi ce zic? Adică a venit pe teritoriul ăștia, ăștia nu au vorbit nimic urât de ea, nu i-au făcut nimic, și ea s-a trezit așa să vină pe pământ. Stai, soră mea, la tine acasă, dacă nu vrei să te bați. Mamă, ai grijă că n-am murit, ai grijă, Godzilla. Ai grijă, Godzilla. Oh! A aruncat-o de pe pământ! Doamne, ajută, ești de mână! Ia uite! Nu mai ai o șansă, soră mea. Sau? Dă și ea. Băi, eu simt cu Godzilla aia care dă cu verde. Haide-mă, hai. Haide-mă. Te pup. Pa, pa, la, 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 la. Băi, băi, corect, a venit pe teritoriul ei, aia a fost. Aia a fost, fraților, chiar a meritat, s-a dus. Godzilla asta, ia uite. Ok, dar n-a murit, fraților, na, este plină de sânge și își face pașii. Își face pașii să plece. Oh. Oh, stai, mamă, dacă era altă Godzilla. Cine știe ce a așteptat după Godzilla asta? Iar dacă tot am stat tot episodul în spațiu, fraților, am zis să începem și cu... Să terminăm, doamne, nu să începem, să terminăm și cu animație pe pământ. De data aceasta e ceva cu King Kong, care vedeți acolo, fraților, că este transportat pe niște vase pe ocean. Și uitați-vă, știți? Știți cine este acolo? E vorba de Godzilla, man. Mamă, uitați-vă unde-i transportat omul. Bă, dar ăștia care l-au luat, oamenii l-au luat, vă dați seama că era un pericol. Nu s-au gândit, bro, că o să se trezească, sunt atât de proști oamenii, adică, da. Chiar îmi pare rău să cred asta, dar cred că asta este adevărul, băi, și vede, cred că oamenii sunt atât de proști. Puuu, ce făcuși, băi, Kinko? Vezi că te-ai pus cu cine nu trebuie, frățioare, doar atâta zic. Ce Godzilla, băi, nebună? Fraților, Godzilla, sora mea, vezi că ai ratat traiectoria. Eu aici, nu știu cu cine să țin. Țin cu King Kong. Țin cu King Kong, fraților. Bă, îmi place prea mult de King Kong. Bă, dar în fiecare animație asta pierde, știi ce zic? Mă enervează că pierde de fiecare dată, dar eu vreau să câștige, știi ce zic? Dă-i, mă, King Kong. Uuuu! Uuuu!
mama, asta a fost o mișcare bună din partea Godzilla-i. Asta chiar a fost o mișcare bună din partea Godzilla-i, fraților. Opa. Ce faci, frățiorul? Opa. Uite-te în spate! Puh, te-ai dus. Vezi că ești dus. Kingo. King Kong, vezi că ești dus, frățiorul. Nice. Nice. Ce faci, mă? Ce faci? S-a pus să se culce? A leșinat? Că nu înțeleg, frate, ce face? Ok. A, uitați-vă acolo, l-a făcut să leșine. Și până la urmă vasul s-a dus la mal. Ia uite-l pe al nostru. Mamă, creatura asta se numește Sila. Uai, fraților, asta e cea mai nebună creatură din toate. Uai, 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 uai. Aoleu, deci asta m-ar speria pe mine cel mai mult, ești de bun. Eu, ce credeți că o să câștige? Băi, eu cred că dacă ai dat King Kong la, o ten, la un picior de ăla, la un long leg de ăla, dacă îi dau un pumn, s-a dus pe altă planetă, sora mea. S-a poate ia direct în gură. A, dar vedeți, frate, că este un păian și în care are fața de caracatiță. Uai. Sora mea, ești la un punct distanță să... să pleci de aici, să-ți iei zborul. Deci eu zic să nu mai fie așa tare în gură. Dai, mă! Sparge-o! Pau! A spart bine? O, spar prea bine! Let's go! Bravo, King Kong! Bravo! Și acum, cinco, o să mai vină o creatură, Warbat, în paranteză Nozuki. Asta e altă creatură cu care se bate Kong. Hopa! E o gaură în pământ. Ia vedeți că pică și asta jos. A picat în void! Oh, pică la nesfârșit, fraților, nu? Sau care-i treaba? Pică sus, în jos. Asta e un șarpe, bro, mamă, șarpe și paianjen în videoclipul ăsta. Mamă, Warbat, bă, dar la fel. Bă, King Kong e prea puternic, man. Adică Godzilla putea să-l bată. Și gen, doar Godzilla poate să-l bată. Și nu poate să-l bată din pumni. Poate să-l bată doar din laserul ăla al ei. Că e prea puternic, bă, eu nu știu ce încearcă ăștia. Chiar nu știu ce și-o încearcă ăștia. Normal că dă cu tine de pământ, băi. E nebun, n-ai ce să-i faci. Nu știu ce. A, sunt doi? Uite, aia a fost, fraților. Aba, nu? A, acum aia a fost 100%. Vino. Acum cred că știm cine este câștigătorul. Nu mai trebuie să... nu mai trebuie să ne gândim. Wow! Fraților, da, se pare că King Kong este la fel de puternic cum am crezut că o să fie. Astăzi reacționăm la bătălia dintre The Bloop și 5 Godzilla. Scrieți la comentarii dacă sunteți Team The Bloop sau Team Godzilla. Eu sunt Team The Bloop. Dar n-am să vă mint, băieți și fete. Nu am să vă mint, am ceva emoții. Înainte să înceapă această bătălie, o să vedem cât de înalt și cât de giganti sunt acești monștri. Prima dată, prima Godzilla, o să fie Whale Godzilla, care după cum puteți vedea, el e pe la 120 de metri, da? Hai să vedem cine e cel mai gigantic monstru din toți ăștia. Chiar sunt curios. După avem următoarea Godzilla, care nu știu ce, cred că este Shark Godzilla, tot 120 de metri. Ok, ok. N-ar trebui să ne panicăm. După avem o altă Godzilla, tot 120 de metri. Ok, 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 ok. Bun.
Ok. După avem o altă Godzilla. Asta e Shin Godzilla. Care cât are? Cât are, fraților, asta? Mamă, mă sperie. Tot 120 de metri. Tot 120 de metri. Bun. Ne ducem mai sus. Da, vine The Bloop ăsta, 140 de metri. Ok, ok. Avem un alt The Bloop de 260 de metri. Așa. Și avem Dita mai The Bloop-ul de două, nu, tot 260 de metri, dar e gigantic, gen. Hai să vedem, let's see, să vedem, fraților. Mamă, sunt cu... Oh. Oh, no. Oh, no. Avem o Godzilla de 300 de metri. Oh, no. Oh, no. Asta chiar ar trebui să fie o îngrijorare pentru Team The Bloop. Asta chiar ar trebui să fie o îngrijorare foarte mare pentru Team The Bloop, din care și eu fac parte totodată. Fraților, eu tot zic că The Bloop o să distrugă totul. Hai, Doamne ajută. Doamne ajută, bro. Asta este The Bloop Moon. El e în spațiu, gen. Cu cine se bate aici în spațiu, bro? Yeah. Băi, balena... Băi, Godzilla, rămâneți, bă, în ocean, unde vă e locul, până la urmă, nu? Adică dacă plecăm de aici, nu prea are sens. Ia, uite, fugiți de The Bloop, bă, vă e frică? Spuneți-vă direct că vă e frică. Vreau să le zic că numai dacă intervine Godzilla Earth, care e cel mai mare, ăla are 300 de metri. În rest, dacă iese să se bată Bloop cu astea, le dă gata, băi, o șansă n-au. Da, bălea, m-am mâncat pe mine undeva. Ba nu, dar asta nu-i Godzilla Earth. Asta e Godzilla normală. O vede pe Shark Godzilla. What? Mai are rost să continuăm videoclipul sau ne oprim aici, fraților? Scrieți dacă mai are rost să continuăm videoclipul sau ne oprim aici. Nu de altă, dar vreau să știu. Vreau să știu dacă mai continuăm videoclipul. Nu cred că mai continuăm. Bloop, fraților, nici măcar nu se... Nici măcar nu-i pasă, bro. Efectiv, el doar merge cu gura deschisă prin ocean. Nici măcar nu-l deranjează nimic, n-are niciun stres, stă pe spate. Pur și simplu nimic nu-l deranjează pe ăsta, uite. N-are niciun stres. Merge cu gura deschisă. Dacă ai ghinionul să intri în gura lui, treaba ta. Nu-i treaba lui. Sunt mai mulți aici. Sunt mai mulți. Ia vedeți The Bloop-ul ăsta. Bă, The Bloop ăsta distruge o tonă de Godzilla, ești nebun? Ia vedeți aici, fraților. Asta e oceanul lui The Bloop, man. Nu te pui cu el, pur și simplu te pui cu el. Hopa! A ieșit Godzilla din The Bloop. Oh my god. Și l-a mâncat ăla. Dar ăsta e The Bloop, fraților, sau e altă creatură? Că nu-mi dau seama. Mamă, uitați-vă. Băi. Ăsta nu cred că e The Bloop. Tare am impresia că e altă creatură. Băi, ciudată creatura asta. Nu știu cum se numește creatura. Scrieți-vă la comentarii dacă știți. Sau e The Bloop? Șanse mari să fie și The Bloop, dar nu știu ce să zic, fraților, sincer. Godzilla abia acum se bagă în apă. Ok. O să fie o bătălie pe cinste, cred. Ia, vedeți, Whale Godzilla acolo. Își face jocul, joacă totul. Ia, vedeți, și în Godzilla pe lângă ea. Aha. Vezi că e ceva deasupra ta. Sau sub tine. Vedeți că o să fiți mâncate. Hai, te mă, dă-o, hai. 2 versus 1 pentru început. 2 versus 1. Hai să vedem dacă poți face ceva, bro. N-are ce să facă, man.
Se pun tare, n-are ce să facă, pe bune. Haide-mă de blup. Haide-mă de blup, deschide-mă gura. Hopa. Haide-mă, hai. A, dar sunt 2v1, mă. Haide, hai. Haide, mă. Trebuie să găsiți cineva aici, fraților. Se duc ambele în blup. Ai, haide, mă, nu vine la mare. Să salveze situația. O coadă a trebuit să-i dea. Bă, o coadă i-a dat. Bă, v-am spus că The Bloop e prea șmecher. O coadă i-a dat. Jos. GG. Team The Bloop acum conduce, frate. Nu aveți ce să ziceți, da? Să nu vă aud. I-a dat o coadă, ăla a fost. Aoleu. No. Fugi, bravo. Stai acolo, bă, Godzilla, acolo cum ești enervantă. Ia, bă, nu. Mănâncă-o pe toată, The Bloop, bă. Nu te lăsa. Mănâncă-o pe toată. Ce se întâmplă, mă, frate? Ia, uite-te, bă, aveai și cealaltă Godzilla. Bă, dar nu-i corect, bă, adică, na, așa e ăsta, dar nu-i corect. De ce sunt atât de multe Godzilla pe un Bloop? 3 Godzilla versus un Bloop. 3 Godzilla versus un Bloop, frate, momentan. De la 2. De la 1 prima dată. Tot în început de la Blue vs. Godzilla și acum sunt Blue vs. 3 Godzilla. Nu mi se pare corect. Ia uite-te, bro. Bă, vi se pare corect așa ceva, fraților? Uite și toate sunt încărcate. Mie nu mi se pare corect așa ceva. Păzea puilor. Ați văzut bine, păzea puilor. Ia ca acum, hai să vedem acum, bro. Hai să vedem acum cine câștigă, a? Hai că cu The Bloop ăsta v-aș bătut un joc de el. Hai să vedem acum cine câștigă, bro. Aha. Bună ziua. No. Lui ăsta nu se facă nimica. Nu i-a făcut absolut nimica, frate. Și măcar nu l-a zgâriat puțin. Te-ai dus. Așa, mă, dai, mă, la balena. Că trebuia să fie înghițită de mult, bro. Hai, mă, jos. Jos, Team Godzilla, jos. Haide, mă. Team The Bloop începe să acapareze. Aia vreau să văd. Te duci tu rapid, prea târziu. Vin toate, bro, dă-i, a. Ce să faci, bro? L-am mâncat. Ba nu. Mănâncă-l! Da, asta se uită înăuntru, mănâncă-l, mă, mănâncă-l. No. Băi, The Bloop, ești prost, îți ține intenționat gura deschisă. Cine a rămas în viață? Jos? No. Haide, mă, frate, mă. Ok, și în Godzilla a împietrit. Haide, mă, frate, vi se pare corect? Uite, hai că vine ăsta. Ăsta e ultimul. Ăsta e tot The Bloop. Haide, mă, vino aici. Nu mai ce să faci, mă, gata.
Haide mă, băi, frații, băi, trebuie să vină cineva să salveze situația pentru The Bloop, bro. Trebuie să vină cineva să salveze situația, pe bune. Nu arată deloc ok ce se întâmplă. Nu arată deloc ok, frații, trebuie cineva să vină să salveze. Bravo! Hai mă, mai fă ceva dacă poți. Nu-mi vine să cred, bro, ce faci, mă? Oh. Bă, dar nu, mamă, ce moftic, fraților. Uai, dar bă, dar voi vă credeți șmecher, bă, că sunteți atâta pe unul? A venit rapid Godzilla Earth, uite. Godzilla Earth, cea mai puternică creator, a venit să se bage, să-i ajute pe aia care oricum erau 3v1, a mai venit și ea, gen. Că nu-i te-a ajuns că erau 3v1. Mhm. Da. Nu-i de ajuns, frate, că era 3v1. A trebuit să vină și Godzilla Earth. Bro, nu mi se pare corect ce se întâmplă aici, frate. Sunt foarte supărat. Adică recunosc, moftic, recunosc. Dar bă, cum adică? Adică singura modalitate când a fost 1v1 întotdeauna Bloop a câștigat. Dar a trebuit să se facă șmecherii de fiecare dată ca să câștige Godzilla. Hai, măcar acum, poate se întâmplă ceva. Vedeți că asta are o tactică. Are o tactică, frate, îi dă la picioare. Îi dă la picioare și s-ar putea să fie o tactică bună. Jos. Dai mă, dai! Că prea câștiga Godzilla, dă-i așa, mănâncă-l. Dai mă, că parcă prea câștiga Godzilla la ultimul timp. Aia zic. Nu zic asta. Haide mă, hai! Haide mă, bro! Se întâmplă ceva, haide, Doamne, un miracol! Un miracol! Da. Se pare că Godzilla a câștigat acest duel, Team Godzilla ați câștigat, da. Nu, ba nu, ba nu, ba nu. Ce se întâmplă? Oh, no! Nici nu mai vreau să mă luam nimica, frate. Na, Team Godzilla a câștigat, bravo, vouă, da. Bine. Nu, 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 că nu mai vreau, bro. Bă, nu mi se pare corect. Cum adică 1v5? Astăzi vom reacționa la The Bloop versus creatura Orcazilla. Astăzi am impresia, fraților, că o să fiu foarte corect în ceea ce privește câștigătorii acestor bătălii. Așa că prima bătălie este Sand Bloop versus Zilla Junior și Behemoth. Deci din câte văd eu aici, nu vreau, deci nu m-am uitat înainte, nu știu care-i treaba, dar se pare că avem o creatură Sand Bloop, care este Bloop-ul de nisip, și se bate cu două creaturi. Și eu zic, fraților, că Bloop o să câștige, bro, pentru că e numărul 1. Întotdeauna a fost numărul 1. Hai să vedem. Let's go. Deci cu Zilla Junior și Behemoth. Bro, eu zic că Bloop distruge totul. Hai să vedem. Ok, ce creatură asta? Asta cred că este Behemoth. No, nu știu ce e creatura asta. Opa, ce se întâmplă? Ia uita-l! Da, mă, da! Sand Bloop, mamă, frate, voi vedeți că nebunul ăsta merge prin nisip ca și cum merge prin apă. Ia uitați-mă, pă, dau cu el, mă, dau cu el dacă poți. Poți? Nu poți. Let's go, baby. Let's go. Da, mă, da. Ok, ăsta-i T-Rex. Zbori 1-2 T-Rex. Nici nu știu de ce mai ești pe aici. Aha! Vezi că te pândește cineva!
Te-ai dus, băi. Inteligentule. Vezi să nu te panichezi prea tare. Bro, efectiv, fraților, T-Rex e mai mic decât gura lui Sandblum, n-ai nicio șansă. Te-ai dus. A, ba nu, nu s-a dus. Ce o să faci, băi? Bă, tu chiar crezi că îl sperii pe The Blob dacă tu țipi așa? Ai luat-o razna, man? A, te-ai dus și te-ai ascuns ca un laș. Mamă, și să vedeți ce o să facă, face-o, că o să mă enervez. Deci el se ascunde și cheamă pe ăla, se cheamă pe Zila Junior și pe Behemoth. Mamă, da, chiar. Băi, asta-i. Vedeți cât de mare e The Blob, fraților? Ce se întâmplă dacă te pui pe el? Practic ești păzit, nu? Ce poți să-ți facă dacă ești pe el, gen? Nimica. Nu? Poți să-ți facă ceva? Nimica. Uite, bro, că-l zgârie. Mamă, i-a dat sânge. Ai grijă, fraților, ai grijă. Eu nu l-aș zgârea pe Blob. Ia uite că poate să-ți facă ceva. Voi vedeți ce ochi mici are, bro. Check this. Ce ochi mici are, bro. Și ăștia cred că sunt ochii lui. Vine Behemoth. Aha, desigur, da, desigur. A venit Behemoth, ajută-mă, ajută-mă, că nu pot să-i fac față lui The Blob. Desigur că nu pot să-i faci față, că e numărul 1, de-aia nu pot să-i faci față, e logic. Ce vrei, mă? Hai, bă, Sand Blob, dă-te pământ cu ei. Dă-mă de pământ cu ei! Atră, cine-i șeful? No. Bă, de unde are Behemoth ăsta atâta forță? Dă-te pământ cu ei, bro. Nu le dau o șansă. Fraților, dar cred că creatura asta nu e T-Rex. Cred că e Zila Junior. Cred. Ce face? Nu e corect, bro. De ce se bate 1v2? Toamne, mă, frate, mă! Toamne, bro, am pierdut. Dar campionatul nu este pierdut, băi, și fete, s-a pierdut doar un meci. Când pierzi doar un meci, nu pierzi campionatul. Acum avem Orcazila versus Mosasaurus Kaiju. Păzia. Nu știu cine este Mosasaurus Kaiju și nici Orcazila. Uite, asta cred că este Orca, dar gen Orcazila e ceva mai nebun. Ia să vedem. Asta e Mosasaurus Kaiju? Ce ai făcut, băi? Dacă vă întrebați cu cine țin, fraților, țin cu Mosasaurus Kaiju, desigur, nu țin cu Orcazila. Pentru că Orcazila seamănă cu Godzilla. Ia vedeți, m-a venit Orcazila rapid. Ai venit-o rapid, mă. Dar nu vine și Mosasaurus ăla să dea cu ea de pământ. L-am chemat eu. L-am sunat. Deci, frățioară, vezi că aici o Godzilla care face pe șmecherea. Vino să rezolvăm situația. Și ia, uite-l că a venit, desigur. No. Bro. Haide, mă, acum e bătălie adevărat. Ce-ai făcut până acum? Până acum l-ai omorât pe ăla mic, era mai mic. Nu e șmecheră, băi, e Orcazila. Nici știu cum să zic, băi, că e vai de capul tău, știi ce zic. Dai, da, mă, da. Pune-o la pământ. Pune-o la pământ. Aha. Ce se întâmplă, băi?
N-are nicio... No, bă, fasola nu-i corei, bă, bă, de fiecare dată când astea prind, pierd o luptă, își bagă chestia asta, man. Uite, bă, și face și random ca să-l prindă pe ăla, că sutra asta-l prindea pe undeva prin apă. Amoare, bă! Da, mă, da, așa. Dar dă-i tare, bă, dă-i să simtă. Ce ai făcut, băi? Mama, fraților, deci bă, dar nu, nu-mi place gen că tare am impresia că acum gen eu cred că o să câștige Moza Zauru și pe final se întâmplă ceva și câștigă tot Orcazila. Nu, bă, a, bă. Pleacă, bă, de aici. Degeaba țipi. Haide. Haide, mă. No! Hopa, ce are ăsta? Hopa. Degeaba, nu merge. Nu merge, care ăsta? Și ăsta are una în mânecă. Cine a câștigat? A murit Mosasaurus? Bro, da, mă, uite că el avea aici. A, mă, frate! Fraților! Două din două pierdute. Dacă nici acum nu câștig, bă, o să fiu nervos rău de tot, bro. Avem ultima bătălie. Godzilla Ultima versus Skull Ghidorah. Bă, 100% bate scălă ăsta Ghidorah. N-are cum să bată Godzilla și de data asta. Hai, mă, mă lași, frate. Ia, vedeți cum arată omul ăsta, băi. Sau, asta e Godzilla Ultima? Nu știu, fraților, vreau să câștige oricine, dar nu Godzilla. Ce-i creatorul asta, bro? Sper că nu-i Godzilla. Ba nu, creatura asta a fost executată. Asta e Godzilla. Sau ba nu? Asta e Skull Ghidorah. Ok, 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 let's go, let's go. Mamă, stăți că am oprit astea. Let's go, fraților. Ia, și-a venit Godzilla Ultima. Hai să vedem, hai să vedem. Bă, n-ai nicio șansă, ești de bun. O șansă n-ai pe Godzilla. Da, mă, da, așa. Dă-i. Degeaba țipi. Dacă n-ai o șansă, ce-i? Cine te-a pus? Fiecare față, ăsta are trei capete. Normal că câștigă. Joacă pe mai multe fronturi. Nice, mă. Jos, Godzilla. Ce faci, mă? Ce încerci să faci? Dă-i, mă, cu coada. Vezi că n-a atingi un cap cu coada aia, bro. Hai că a reușit să îndepărteze creatura, dar nu reușit să facă mai mult. Bro, ce se întâmplă? Bă, cât de tare! Mamă! Skull Ghidorah ești numărul 1. Skull Ghidorah. Chiar bă că e distrus, mă. Ce mai stau la discuții? E distrus, bro. Straight up e distrus. Te-ai vindecat, degeaba te-ai vindecat, bro, că ți-o mai iau o dată pe covașa, degeaba te-ai vindecat. Ascultă aici la mine că degeaba te-ai vindecat, man. Ce hater sunt.
Jos! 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 No, no, mă, frate, bă, frate, dar a dominat-o, a dominat-o tot meciul. Fă ceva, no. Deci nu vine să cred, că am pierdut 3 dintre, deci nu vine să cred. Nu vine să cred asta, am pierdut 3 dintre oficial. Mie nu vine să cred asta. Doamne, l-a trimis de pe Terra! Bă, dar cât de tare a dat! Hai, mă, frate, care erau, bă, șansele să pierd 3 din 3?